Bună ziua! Azi am revenit cu un episod de Minecraft și îmi pare foarte rău că a durat atâta să pot filma, dar asta e primul episod de gameplay și bine, îmi pare că am reușit până la urmă. Și sunt la o partidă de Skywars. Ok. Sau asta. Nu pot lua. Asta. Oh, Golden Apple! Super! Ok. Ok. Asta deja facem. Nu e idee bună pentru el. Dacă vrea să facă timp, dacă nu, să plece. Pleacă, bă! Da, nu trebuie mă supărat. Nu trebuia să dau disconnect. Oh! În fine, nu contează, intru ea. Ok. Nu la Skype, la Skywars sau Skype PvP sau 1 vs 1, că nu mă pricep la PvP. Mă duc pe survival, fie pe skyblock. Dar pe skyblock nu-mi place singur. La faction nu ce face. Survival, da. Ce fac? Ia, what? Bă, mă bate unul de asta. Bă, nu știu. Bă, ăștia erau prietenii mei. Ia mă, ce zice asta? Halala boss e super cool. Halala boss e super cool. Halala boss e super cool. Ce? Nu ce? Ce să stea? Ok, ce nu pasă? De ce nu mai e? E runcat în aer. Ce s-a întâmplat aici? Ok. N-am mai intrat și cred că s-au supărat pe mine și nu știu. Dar în schimb, aoleu, mă bate un pui de zombie, că nu am armură pe mine. Oh, nu. Pleacă. Ia uite, ia mâncare, hai pa. Oh. Ia mă recomanda Bex. Nu, nu mă lasă. Ok, atunci îi dau home. Da, ploaia ca să mestecă asta. Da, plecat ăla. Cum să iau armura, mă, pe mine, că deja nu mă suport. Dau pe toate, nu știu ce face. Bă, dar de astea n-am nevoie. Pijamaua. Așa. Armura. Opa. Inventar plin. Ce mă fac? Am nevoie de torțe, n-am nevoie de asta. Am nevoie și de lavă, n-am. Și de lemn. Și de târnăcop. Ce mă fac eu? Atâtea. Cu inventarul plin. Stai. Dar eu aveam și un pas. Da, ca să știți, eu am skin-ul lui Notch. Dar oricum vreau să-l schimb. Skin set. Îl bag pe ăla, pe Scorpion din Mortal Kombat dacă merge. Scorpion. A mers? What? După ce skin. Cred că mi-l dă pe ăla. Bine, atunci să fac o sub-zero. Atunci să merge. Și că skin help foarte. Hai, du-te, mă, lasă-mă. Bine, nu mai încerc. Da, skin-ul. Orice. Stau de parte. Mă rog. Trebuie să iau și chestul. Bă, eu vreau chesturile. Am aruncat chestul. Nu.
luat un chest. A, l-am luat, gata. Hai să plec. Nu mai mă loc undeva? N-am nevoie de cobblestone. De ăsta. Ok. Trebuie să fac o casă. Dacă nu știu ce a făcut prietenul meu cu casa. Nu oricum. Wow, ce-s cu casele astea? Poate fi prietenul meu. Nu mai știu cum îl cheamă sigur. Unul cool boy și pe unul nu mai știu eu cum. În fine, nu contează, dar nu cred că nu e casa prietenului. Că nu avea numele ăsta, mă rog. Nu avea nume asemănător ca asta. Dar vă prin zona asta acasă și zic. Aici vedem un post de protecție. Aș merge portal Nether. O, mă duc. Deci aici. A, nu pot, uite-te. Da. Ia ce? Fermă. Uite pe cineva. Asta e două case. Sau ba nu, asta e ferma și e casa. Să se încet. Ei, ce faci, mă? Alo. Pe urmă! A vrut bătaie. Aha, masa din ce nu voiam. Și plec. El a vrut să mă bat. Poftim bătaie. Plec urgent ca să nu-și dea home și să mă bată. Că mai am un puțină piesă. Mai am o mâncare, unde e? Și mi se nu să nu mai am sabiu. Da, măcar am luat masa din encantat. Super. Acum pot să enchantez armura. Hai, bă, dar... De ce și-au făcut ăștia case pe aici? Uite, acolo încă o casă. Și nu vreau să fie player pe aici. Să mă omoare. Fără motiv. Ca ăla. Am venit și o să văd de acolo și mă trezesc că mă dă cu mine. Dar în chat nu scrie, nu, zici că e Herobrine. Și dă direct să mă omoare. Nu era conștient să-l omor, în fine. L-a vrut și a făcut-o cu mâna lui. Nu mai are masă de encantat. Bravo lui. Deștept mai are. Da. M-am dus destul de departe, n-are cum să mă găsească. Și nu cred că stă să mă caute pe mine. Ok. Vreau să-mi enchantez întâi. Aș enchanta și sabia, da. E uzată. Și nu știu să zic. Am o idee. Am nevoie de crafting. Să dau afară încă, nu vizează degeaba. Ok. Mai trebuie să... Și... să fac alea două bucăți. Să nu spui le-am aruncat. Le-am aruncat. N-am ce face. Asta e. Ca să fac altă sabie, o închidez și acum o fia de uzată și n-am ce face. Oh, lapis. Super, atunci.
Gata. Uite, încă o casă. Mamă, aoleu, încă una acolo. Unde să mă mai duc eu, mă? Că dacă nu mă nebuni... Uite, acum scheletul. Frumos. Sabia mi se termină și cu ce m-am mai dat? Ok, nu știu unde să mă duc. Deci la survival nu știu unde să mă mai duc. Sau ce să mai fac, frate? Ia, eu cred că mă duc la Sky PvP. Am acolo armură, dar mă enervează la Sky PvP, că nu mai dă ea cu armură de diamond enchantată. Mă, mă lași. Și nu prea știu să mă bat. Dar pe ăsta l-am bătut imediat. Ok. Bă, nu-mi spune. Hub. Ok, și o Sky PvP, ce să zic acum? Am uitat să pun și pirat. Ce skin să bag eu, mă, că nu prea știu skin-uri. Bag skin-ul din Planet Fitness 4. Stai. Aha, gata, am reușit. Sunt nice marioneta. Ok. Bă, da, s-a schimbat și arena pe PvP, arăta altfel. Uite, aici nu mă gândește cu diamond. Ok. Da, evident, nu mai am armura, ca de obicei. Nu e nimica. O să ne iau la pe sus. Mă rog, n-am nevoie. Deci avea acum nevoie de ceva, o sabie, orice. Nu m-am voie cu chitul. Stai, mă, că am scris greșit. Player-ul? Sau doar kit? O cască. Ăsta mă bate cu mâna? Bă, ce nesimțiți. Nu știu, bă, eu nu știu să fac comburi, asta mă enervează la PvP. Și acum pierd și itemele. De parcă nu le pierd de înainte, în fine. Ok. Nu mă, dar și cu stâlpii ăștia pe aici. Dar e mapa mai mare, mă, acum. Să nu cad, să nu... Au. Am căzut. N-am ce face. Ok. Verificăm obiectul. Că filmează. Filmează sau nu filmează. I-am făcut. Nu înțeleg. Ok. Super, ce ăsta un pește din lână? Sau un balon cu aer cald pe ghicele. Parcurs. De ce o săgeată? Ok. De ce să mă duc aici? Să nu spui că îmi trebuie altceva. Să mă troleze. Și aici? Da, dar nu... Evident că nu pot să sparg danci. Nope. Logic că nu puteam. Era prea frumos. Ce?
Apple. Mor. Da. What? Toaletă, pe bune. Bine, asta e amuzant. Acoperiș. Ce este, mă? Vorbește urât. Oh, XP, yeah, boy. E cam inutil XP. Nu, da, cred. Mă sinucid. N-am ce să scriu. Da, am pierdut ce aveam. Da, lasă că știu pe unde să mă duc ca să merg înapoi. Evident, să fiu în spate. Oh, direct pe casă. Oh, ce e? Ce are? Oh, da, nu știu. Dar n-am sabie, ce ceva. Nu știu. Mai e ceva pe aici pe undeva? Nu, asta e cool. Hop, ce aici? Săgeți. Uite ce mai așa cu 5-a. Mă gândeam că o să fie și un lunar, ce n-avea cum. Că altfel de ce-ți mai trebuie să vezi? Așa, să-ți bată joc de tine. Bă, ăsta de unde a apărut? Bine, asta a fost ciudat, în fine. E un hacker pe aici. Deși mi-e frică să mă duc pe aici, că urmei că vine ăsta iarăși. Am luat mult damage. Ce vrei, mă, de la mine? Plecă! Oh, yes. Mai pot ieși de aici vreodată? Sau mă duc la spawn? Da, cred că o spawn. Tu glumești? Păi și ce fac? Haide, frate! Tu-ți bați joc de mine? Cum mai ies eu de aici? Hai că am mers, mă. Dar zice că sunt în bătaie. Bine, mai bine pun în Ender chest câteva mere, că nu vreau să le pierd, mă sinucid dacă le pierd. O să-mi iau decât... Stai, mă. O să-mi iau... 5 mere, că am destule. Pun asta aici. Lapisul... Cum pot să-mi iau de aici free? De ce mi-a dat? O să încercez, mă, ceva? Au. Trebuie lapis. Lapisul. N-am XP, mă. No. Am 2 arcuri. Unul bag. Mi-au și mâncare. Asta n-am nevoie. Mi-am eu cască și plătoșă, dar n-am ce face. Să înțeleg că am făcut timp. Altfel nu-mi dădea armele. Și vrea undeva de mine. Dar mă rog. M-a omurat direct, adică. Căzătură.
Stai, unde? Mă, teleportat înapoi? Ce s-a întâmplat? Lag, am lag, e de la lag. Bine, dar asta a fost ciudat. Să nu mai cad aici, că nu vreau să cad iar. Am săgeți, am săgeți. Ok, dacă vine unul și, mă rog, vrea să mă bată, eu îi dau cu arcul. Ok. Poate găsi și ceva pe aici. O platoșă de diamond, o cască, ceva, orice. O armură, ceva, orice ai de ajutor. Chesturi? Nu cred că am voie. A, ba da? What? Ce mă uită, mi-a făcut ceva. Ok. Avem voie și la furnisul. Oh, asta e tare! Putere, super! Mai pe aici. Uite că a făcut bine ideea să mă uit. Bine, astea au fost toate, deci nu înseamnă că nu mai e nimic aici. Urc sus. Poate fi ceva interesant, nu știu. Armură, orice. Ei! Cu tot ce fi făcută mapa. Ușa pentru ce a fost făcută ușa aia? Habar n-am. Nu știu cum să mă duc să sar. Nu mă pricep la parcurs. Nu prea joc oricum mult Minecraft. Ce e aici? Pe bune. De ce mai erau și în chest atunci? Ok, nu contează. Ia, să folosesc una. O, putere, super. Ia mai mult de merge. Opa, să nu cad, să nu cad. Nu vreau să cad. Ok, ceva? Ceva pe aici? Orice? De ce nu mergi chestul ăsta? Din cauza pietrele. Dar nu știu. O, nu e nimic. Ia mă, ce-i pe aici? Chesturi și iar chesturi. Bă, săgețile. Ok. Și litre. What? Da, mai explorăm și noi case la Sky PvP, găsim ceva. Pe bune, nimic. Ok, cobor. Cobor, mă. Ok. Deci n-am ce pe aici, mă duc la castelul ăsta. Aici sigur e ceva. Și acolo la fel. Acolo cred că pot să închantez, nu știu. Mă uitam înapoi. Soul Sand? Oh, știu sigur că în ăsta e ceva. Nu mai are scări. What? Doar ceva aici. Da! Am găsit și o sabie de diamond. Uite ce sunt scările. Și în vârf găsesc ceva. Armură de diamond enchantată. Parcă. Na, s-a schimbat mapa și ce să fac acum? Eu asta am o presupunere unde poate fi ceva. În spate aici. Nu e, mă. Vreau că poate fi ceva. Da, nu. Asta e, tristețea doare. Nu găsesc ceva în Minecraft. Bă, dar nu știu să Soul Sand-ul ăsta. Am nevoie de mâncare. Ok. Ia mă, ia să văd poate e ceva pe aici. Stai, mai pot ieși de aici? Da, mai pot. Lavă, dacă am găsit în aia mor. Direct.
ce mă enervează Soul Sand-ul. Da, ce să faci? Hai, să mă repede. Mamă, zici că să merg sau bătrânică. Orice. Heal? Viață? Până la urmă, de ce am urcat aici? Pentru viață? Ce? Este nervant. Că se devie. În fine, hai. Asta e ultimul turn. Dacă nu găsesc ceva important aici, înseamnă că insula este supărat. Nu văd nimic, gata. Hai, să văd de prin asta. Și așa mă enervează Soul Sand-ul. Asta vreau să enerveze mai multe. Ok, hai. Aici. Trebuie să fie ceva aici. Oh, ceva acolo. Ok, nu o să mă duc acolo. Să merg doar aici. N-am luat pistol oricum. Și nici level. Oh, ce aici? Pământ. Bune, pământ. Ok. Am să părut că am văzut ceva, dar nu știu ce. Ceață. Nu. Aia, mă refuză. Mă, și-am pierdut ceva numai de preț. Oricum. Stare masca unui anonim. Dacă scriu acum skin-ul troll, ia, să vedeți. Acum eu sunt troll. Sau Herobrine. Nu. Bă, hai mă. Bă, bune. Aha. Eu sunt creatura morții. Mă rog. Pot să-mi schimb grafica Minecraft-ului, că m-am plictisit de cea clasică care am acum. Pac. Legătură. Aici, unde acces. Am mai fost. Păi ce mă blochează că-i foc? Nu neapărat. Ba da. Ei, mă rog, măcar am trecut. Mamă, parcurs! Așa. Încă două capete de brică. Pentru ce anume? O. Măcar putem să umblăm cu asta. Atunci pentru ce nu umblăm? Nu știu, mă enervează. O să-mi caut și un skin. Că am plictisit de astea două, de astea de parcă și control. I-am căutat skin-uri de astea mai speciale, dar ce speciale că nu mai sunt. Uite-mă și ce găsești eu de asta. Ce găsești de astea. Uite-mă, bă, de la lag m-a teleportat. Bă, dar ce țigan împuțit. Lasă și tu lumea în pace, să satură de tine. Nu urcă.
Da, cred că cu asta voi încheia episodul. N-am făcut lucruri interesante, dar pentru că nu mi-au venit idei să filma sau să filmez. Următorul episod va fi cu TF2, mai pe scurt, ca să știți, și deja m-am ținut și da, la revedere, pa, pa!